Aud des persoane care se plâng că nu-și pot găsi perechea potrivită sau că au doar probleme în viață. Azi vin cu o propunere. Deoarece atragem în viața noastră evenimente care să ne susțină credințele, pe care de multe ori nu le conștiem de fapt, te invit să iei o foaie de hârtie pe care să scrii, fără să te gândești la nimic, 10 propoziții care încep cu bărbații sunt. Completezi tu spațiul ăsta cu puncte-puncte. Apoi scrii minim 10 propoziții în care încep cu femeile sunt. După care scrii 10 propoziții cu eu sunt și apoi cu viața mea este. Dacă nu stai să gândești și scrii doar ce îți vine, vei fi surprins ce convingere vei scrie pe hârtie. Fost bărbați care au scris, bărbații sunt niște porci încrezuți și aroganți. Și ei în viața reală urau să fie bărbați, tocmai datorită acestor credințe preluate de la mama. Au fost femei care au scris ceva asemănător despre bărbați și nu reușeau să găsească un partener. Cu astfel de credință nu aveau cum. Descoperiri interesante au avut și la exprimarea definițiilor despre propria persoană, descoperind câteva judecăți de sine de care nici nu erau conștienți. Aștept să scrii în comentarii ce ai descoperit nou despre tine și viața ta făcând acest exercițiu simplu. Sunt Elena Paula Știbei și te susțin să-ți creezi corpul și viața pe care le dorești.